Mario, ce face, bă? Mario, l-ai văzut repede. Mario, ce faci, bă? Ce mă zici tu? Dai un pupu tati? Așa. Dai? Ce face baba? Baba, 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 baba. Are zi, baba, baba. Baba, baba. Bobește, are. Cheamă la tine. Cheamă-l. Ia să-l chem tu de lei. Ya Mario. Ya. Dico scusa iar, dar e chiar hilar. Vrei să spui cum o trebuie să convocăm? Cum e cu schimbătorul? Știi cum se apucă? Hei, Mario, ce vrea asta, bă? Ce vrea, bă, tati, bă? Ce vrea asta, bă? Abobește și tu puțin. Na, Mario. Da, mâine te joam în căcătă? Da? Liza, scobă să-i dă rost, să-i bag haina la muncă. Și Alida și Cum să-i bag? Cine e asta, mă, ta? Hai, bă, nu mai mă filma pe mine. Băi, dă-te, bă, Păi nu mai mă filma pe mine. Ba, nu-i să apare. parcă zici că ești mare vedetă, nu te filma. Mario? Ce faci, bă, Mario? Mario? Ce faci, bă? Mario? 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 Haide, bă, tati, vorbește puțin. Te ustră ochii? Deci se fac o ureche mică. Ce nu spui și ce gândești nu mă interesează. Nu e asta. Aia da cine? Am dat să că sună, știi că te-am avut în a mea capcană.
Ana, nu știu din cum să vine bate pe tine de pe. Bă, dar numai cu spatele mergi. Strigă. Nu, că ne bate mamaia, nu, nu, nu. Strigă, mă. Ia de la televizor. Mario, nu!